Consilieri, stimați invitați, în conformitate cu prevederile articolului 133 alineatul 9/57/2019 privind fondul administrativ, a fost convocat în ședință ordinară cu dispoziția numărul 103/21/05/2021, emisă de primarul Comunei Cujor pentru data de 27/05/2021, orele 10, care va avea următoarea ordine de zi. Primul proiect. Un proiect de hotărâre privind aprobarea de contări în anvete cadrelor didactice și a personalului didactic auxiliat Școala Gimnazială Cârjon. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea și completarea prețurilor tarifelor pentru serviciile publice, altele decât cele alimentare cu apă potabilă și canalizare. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea unui drept legal de uz și servitude în favoarea Delgaz Grid S.A. asupra terenului în suprafață totală de 32 metri pătrați. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea organigramii și statutului de funcție la aparatul de specialitate al primarului Comunei Cujor, județul Bacău. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea inventarului mijloacelor fixe și obiectelor de inventar aparținând primăriei Comunei Cujor. 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic zonal, construire și dotare, centru cultural, sat Tăvăța, Comuna Cujor, județ Bacău. Supunem la vot procesul verbal de ședință, la ședința trecută. Cine este pentru? Împotrivă? Așa, mai vreau să mai aprobați un punct pe ordinea de zi, deci punctul 6, care l-am introdus. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului. Sunteți de acord cu introducerea unui nou punct pe ordinea de zi. Proiectul de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic zona, construire și dotare centru cultural sau Tărâța, Comuna Cujor, județul Bacău. Dacă sunteți de acord, da? Abține? Împotrivă? Nu. 15. Deci acum aprobați trecem la ordinea de zi. Da, ordinea de zi. Mai aprobați, da. Cu 7 puncte. Da. Supunem la vot ordinea de zi. Împotrivă? Trecem la punctul 1 de pe ordinea de zi. Proiect de ordine privind aprobarea de contări în anvetei cadrelor didactice a personalului didactic auxiliat Școala Gimnazială Cârjon. Prezintă doamna doctor Costiana Maria, consilieră. Nu este doamna, o să prezint eu. Eu prezint doamna. Da, este vorba despre naveta personalului din învățământ pentru lunile ianuarie, februarie și martie, conform documentelor depuse la contabilitate, suma totală fiind de 5.795 de lei pe trei. Atâta vă pot. Deci, adresa școlii care, prin care l-au solicitat depunerea sumelor respective. Alte. Da, sunt mai multe persoane, sunt personalul din învățământ și primăria este obligată să personalul auxiliar nu avem fost tot din localitate da, și nu... Da, deci numai cei care sunt din afara județului, deci fac la veta, pentru asta este nevoie de contat. Avem obligația să te contăm. Legea, da, este legal. Dar trebuie să punem la vot primul proiect. Ca să avem bază legală, că sunteți de acord pentru transportul. Și legea prevede și pentru da. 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 Să punem la vot. Toți domnii suntem împotrivă. Împotrivă. Abțineri. Mulțumim. Trecem la punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea completarea prețului tarifului pentru serviciile publice, altele decât cele de alimentare cu apă potabilă și canalizare.
Prezintă domnul Cojocar. Da, este, noi suntem în Asociația ADIM, suntem membri ai Asociației ADIM și noi trebuie să aprobăm pentru ei toate serviciile care le vor face, la cei care au branșamente de apă, la cei care au apă și canal și vor face branșamente sau vor lua probe pentru apă și nu știu ce. Adică, practic, noi la momentul ăsta nu avem nicio implicare, doar trebuie să le aprobăm și pentru ei ca să le arătăm. Și de ce fac că domnul Cojocar? Da, suntem noi apă și canal și nu avem. Suntem membri. Dar fiind membri, suntem obligați să... Corect. Acum forma anexelor care sunt depuse. Supunem la vot. Împotrivă. Abțineri. Abțineri. 15. Trecem la proiectul numărul 3, proiectul de lege privind aprobarea unui drept legal de uz și servitude în favoarea Delgas Green, ESA asupra terenului suprafață de 33 de metri pătrați. Prezintă doamna Bazor Anca. Având în vedere faptul că proiectul construire sală de educație fizică școlară de stat Cristiana, comuna Pășul, a primit finanțare de la Compania Națională de Investiții, iar construcția va avea, se va realiza în curtea școlii generale din localitate și în cadrul acestui proiect s-a primit de la operatorul de gaz Buric un aviz favorabil condiționat pe demutarea a doi stâlpi. Atunci, pe gaz grid și prin aviz ne-a cerut aprobarea unui drept legal de uz și servitude asupra unui teren în suprafață totală de 32 de metri pătrați. Acest teren va fi terenul de sub liniile electrice unde se vor muta stâlpii. Este terenul de sub liniile electrice. Pentru părerea șantierului. Da. Da, da. Iar pentru asta ne-am făcut hotărâre. Este corect și legat. Este vorba de acei doi stâlpi care sunt în curtea școlii de la Pustea. Da, da. Poate să fie acolo va veni clădirea. Da, da. Trebuie mutat. Supunem la vot. Împotrivă. Abțineri. Mulțumim. Trecem la punctul 4 de ordine de zi. Proiectul de privind aprobarea organigramei și statutului de funcție la Palatul de Specialitate al Primarului Comunei Cojor, județ Bacău. Prezintă doamna Spătanu Margareta, consilieră superioară. Urmare adresei numărul 7148 din 16 aprilie 2021 a instituției prefectului județul Bacău, în conformitate cu ordinul prefectului județul Bacău numărul 156 din 12 aprilie 2021, s-a stabilit numărul maxim de posturi, potrivit punctul 1 din anexa ordonanței de urgență a guvernului 63/2010, numărul de posturi aferente serviciului de poliție locală, potrivit punctului 3, un număr de 6 posturi, numărul posturi de implementare proiecte finanțate din fonduri externe, avem 3. Asta trebuie pentru ce? Pentru fonduri europene? Cum? Aceste trei posturi pentru fonduri europene? Mai ne trece în fonduri. Pe fonduri europene, da. Okay. Dar astea nu sunt. Am înțeles, am întrebat. Dar nu avem adresă. Da, sunt finanțate din așa, numărul total de posturi fiind 45, din așa, vacante 14, 31 sunt ocupate, în afară de astea trei posturi pe implementări proiecte. Așa, 23 de posturi sunt funcții publice, 6 vacante, 17 funcții ocupate, deci posturi funcții publice, 17. Avem total funcții contractuale de execuție, 18, 7 vacante și 11 ocupate. Materialele au fost trimise, dacă aveți întrebări, discuții, vă rog. Necesar așa ceva, pentru că dacă externalizezi, nu poți să-i vezi pe toate firmele și dacă ai în curtea ta pe specialiștii care lucrează pentru fonduri europene, consider că este un lucru bun și
primarul comunei poate să verifice, să îngrijeze, să obține și fondurile necesare. Da, alte întrebări? Aveți? Să punem la vot. Împotrivă. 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 Avem 14 pentru și o abținere, da? 3. Trecem la punctul 5 de pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea inventarului mijloacelor fixe și obiectelor de inventar aparținând primăriei Comunei Pârjoni. Prezintă doamna Rusu, Elena, consilieră. La proiectul de hotărâre privind desfășurarea inventarului al domnului domeniul public al Comunei Pârjoni. În baza dispoziției numărul 6 din 05.05.2021, s-a constituit comisia de inventariere a pomilor care acoperă domeniul public privat al Comunei Pârjoni. Având în vedere prevederile comerțelor al 285-2009 pentru aprobarea normelor privind organizarea și efectuarea inventarierii, elementelor de natură activă, datorii și capital, sunt proprii. Comerțelor aprobarea normelor privind organizarea și conducerea contabilității fiților publici. Deci, contabilității 82-1991 publicată, inventarierea are ca scop principal stabilirea în situație reale a tuturor elementelor de activ și de pasiv, ale fiecărui unități, precum și a fundurilor și valorilor deținute cu orice titlu, aparținând altor persoane juridice sau fizice, în vederea întocmirii situațiilor financiare anuale care trebuie să ofere o imagine fidelă a pozițiilor financiare și performantului unității pentru respectarea și destul financiar. Inventariere, inventarul bunurilor care au cătuiesc domeniul public și privat, a unității administrativ sectoriale se întocmește de comisiile speciale potrivite, de care întocmește să se însușește de Consiliul Local, pentru anul 2020, conform listelor de inventar. Terenul și amenajările de teren, faptul că este 7.284.9.43, scriptul 7.284.9.43, intrase tehnice și mijloace de transport, 1.717.980, 1.977.990, fapt scriptic, active fizice, fixe, corporale, în tute, în circunție, 3.535.442, scriptic, 3.535.442, obiecte de inventar, 170.450, și scriptic, 170.450. Procesul verbal este afișat pe site și vi s-a dat ca documentat, să-l mai citesc, pe cont de simbol. Așa să nu. Dacă ați putea preciza, am precizat, da, mijloacele fixe care au fost casate. Da, acum, toate obiecte șarte sunt afișate, care casate. Am fost procesul verbal de inventare, obiectul de inventare. Încheiat la 31 aprilie, așa, poate cu domnul cum au scurtat Lugeta, președinte Mare și Maria și Dorea Costel, membru comisiei care casează și scoate din inventarul ATU cu zon, prin afara administrației Consiliului Local, ca al Comunii cu zon, obiectivul de inventar, cu zicuri, bază de dotele 6501-2021. În statul următoare, ca cizme de cauciuc, găleți, locuieți, născut, valoare, dar, obiecte de inventar, astea sunt Trecem la punctul numărul 7 pe ordinea de zi, proiect de vedere prin aprobarea planului urbanistic zonal, consiliere de dotare, centru cultural, sat Tăreț, acum la Pădurul de Barcău. Prezintă doamna Ocancea Gărica, prezintă doamna... Bajoră. Bajoră. În satul Tărăța, în locul căminului existent, s-a inițiat proiectul denumit construire și dotare centru cultural în sat Tăreța, Comuna Pârjoni, județul Bacău. Pentru a înainta și a emite autorizația de construire, trebuie emis planul urbanistic zonal, construire și dotare centru cultural sat Tărăța, Comuna Pârjoni, județul Bacău, pentru că acest obiectiv va fi construit
pe o suprafață totală de 3200 de metri pătrați, care actual este împărțită în două loturi, cu două cărți funciare diferite, situată în extravilanul și extravilanul comun. Iar prin acest fuz se urmărește trecerea întregii suprafețe de 3200 de metri pătrați în intravilanul comunei și a putea demara mai departe autorizația de construire, proiectul și tot ce urmează pentru construirea acestui cer. E construire sau reabilitare? Sau este construire. Domnul primar, acolo obiectiv se va demora sau se va reabilita? Construire nu. Se demora sau să nu stau în clasament, nu va mai fi pe același așa. Am înțeles, da. Acolo nu trebuie demolat, nu? M-a caturat luna din cauza că avem stația aia de lege. Supunem la vot. Necesar. Împotrivă. Abțineri. Mulțumim. 15. Trecem la direcție. Prin toate... prin depăritoare de toate proiectele, deci la diverse. Da, aș vrea să zic, ulițele astea se fac în ferie. Au trecut ploile, au trecut iarna. Ce vreți să le faceți? Nu știu, sunt unele impracticabile. Nu putem să... Nu putem face nimic. Anume? Nu știu, la Pustiana e o uliță, deci așa merge în valuri. Stradă. Poftim? Stradă. Pe ce stradă? A. Strada Virtuții, nu știu. S-a făcut. Unde ați venit? S-a făcut. Da, măcar că decât să fie... Da, ieri am făcut-o și pe aia. Dacă mai sunt altele care nu avem noi știință, ne spuneți și noi le remediem fără probleme. Așa, eu mai este problema aia cu stâlpul acela. Care? Electric. Din fața de la cimitir. E prea la marginea drumului. Ori semnalizat, ori... Ăla a fost problema mare. Da, ăla pentru... Deci mai multe mașini... Pentru a remedia acel stâlp, trebuie să fac un studiu de coexistență, care ne-am luat în discuție să facem acel lucru, costă extrem de mult, care să o faci pe cheltuiala la primărie. Așa o facem. Da? Deci mutarea unui stâlp de genul ăla se duce într-o sumă foarte mare. Nu neapărat mutarea, dar măcar semnalizată. Semnalizarea ține de poliția rutieră. Noi nu avem... posibilitatea să facem noi semnalizări rutiere, pentru că nu avem voie. Deci asta numai la poliție... Și poliția rutieră semnalizează un stâlp nu, electric? Nu, facem adresă, să facem adresă la ei, dar el mă întreabă ce vreau să semnalizez acolo, să se fac vizibil sau ce să-i păi fac. Păi asta e, să fie vizibil, nu? Noaptea mai ales... Nici nu știu dacă poți să aplici marcaje, ceva pe stâlp. Nu, mai spui că nu e proprietatea noastră. Acest stâlp e periculos iarnă. Eu zic că e vreme postul totuși... Alea cum e, da. Am periculos iarnă, am ales că vine și ce mi-i curba te duce înainte de capul stâlpului. Dar trebuie. Așa este. Ba, într-adevăr, astea sunt niște costuri foarte mari. Sau cine nu este din zonă și nu cunoaște? Da, deci, e atunci, pentru că problema e că face și cum acolo. Deci este un cum înainte. Acum, nu știu, poate veni unul tractor să-l dărâmi, dacă îmi dărâmă ăsta, plătește-ți gândă. Noi o să facem un studiu de fezabilitate pentru studiul de coexistență. O să facem un proiect, să vedem soluțiile care ne le dă de gaz gridul, că practic ei ne dau și avizarea și soluțiile. Și în funcție de asta vom proceda ori la mutare, ori la subteran, ori. Adică ceva, ei ne vor da o soluție. Sau se ne vor da de sub. Păi, dar atunci ar fi o soluție, părerea mea, nu să vă gândiți. O balustradă, când s-a făcut și dincolo la cimitir, reacă înainte la 10-20 metri. Nu putem interveni noi asupra drumului, se pune două străzi. La drumul și poduri, și ăștia... Da, putem să-i facem solicitare. Ale 10 metri. Ei vor arunca de la unul la altul, cât Delgaz gridul să-și munte stâlpul, Delgaz va spune că drumul se face. Cum s-a făcut la neafănică din coace, știți, când treci la Câmpeni, cum faci curva? Da, o să inițiem o procedură să vedem ce putem face pentru stâlpul ăla. O să facem. Da, o să mă ocup de treaba. Este și podul între Câmpeni și Pustiana.
Deci e rupt în, nu știu câte bucăți, podul, din, mai ține. Podul dintre Câmpeni și Pustiana, am făcut o expertiză tehnică cu un expert în drumuri și poduri. Urmează să ne dea rezultatul expertizii. Este băgat într-un program pentru reabilitare totală podul, pentru că și pilele la pod au fost de desubt, pilele sunt descoperite, care nu este lucru normal. Acolo îți va face un pat de o saltea din gabioane, pentru ca să nu mai descopere pilele, deci el intră într-un proces de renovare și reabilitare totală. Dar acum suntem în faza de expertiză tehnică, ne iese expertiza și pur mergem cu expertiza la proiectant să proiecteze. Trebuie să vă grăbiți pentru că abia să mai ține. Dar de care pod zici? Podul ăsta de la Nea Fănică, acolo no. Chiar în curmă, sau no. Podul mare? Podul mare. Podul mare. Știi, rupt acolo. Da, pe amatul. Ăla, acolo e problema. Și câteva roabe de mortar făcut acolo ca să astupe găurile. Găurile alea se surpă în permanență pentru că vede de sub, s-a surpat, n-au avut. Podul n-a avut din construcție trunchi de col făcut pentru protecția pilelor și protecția culeilor. La culeie, neavând protecție, apa a săpat și mereu își poate... Să pun balastră, dar nu. Deci mai pun balastră. Deci acolo, fără o reabilitare, un expert nu face. Nu e mortar cu balastră, nu e mortar cu balastră, dar nu pus beton. Da, și nu, nu va rezista. Acolo trebuie reabilitare totală. Nu avem ce să... Da. Îl mai cărpim noi cât mai putem așa, dar să știți că... Adică el e băgat într-un program de reabilitare, că asta trebuie. N-ai ce să facem. Da. Vorbim și costuri mari. E făcut. Acum expertiza, așteptăm expertiza. Fără expertiză nu puteți face nimic. Bine, dar aproximativ așa, pe idee... Nu putem, nu putem să vă dăm termene, pentru că situația geopolitică și tot ce se întâmplă în țară, noi nu putem să știm finanțările cum vin și cine ni le dă, în primul rând. Noi facem solicitările de finanțare, da? Dar noi nu știm sigur dacă acea solicitare este calculată în calcul la CNI, la MEDERAP sau alte surse de finanțare. Noi, întâi, prima dată, trebuie să identificăm sursa de finanțare, dar trebuie să știm valorii cât costă. Ca să poți să te duci pe sus, la, pentru sursă de finanțare. Și din bugetul local, nu cred că se poate face, este o valoare mare. Trebuie valoare foarte mare. Dar după expertiză vom ști dacă se mai poate folosi sau nu acest pod, nu? Siguranță. Sigur, folosim. Deci după ați interveni, care au garanție. Să nu este prea mare pentru... Este adevărat, este adevărat, dar așteptăm expertiza. Dar dacă ne dă o soluție până mai durează, nu? Soluțiile temporare... Și măcar să... Soluțiile temporare sunt cu costuri mari, să știți. Și alea temporare sunt... Dacă am fost un an, așa vedeți, nu mai angajat în fiecare an noi și noi angajat, din acele solare s-ar putea totuși face multe. Pentru că n-am văzut mai nimic pe când este local. Un podet, un șans betonat, sau știu eu ce. Abia dacă putem să refaceți drumurile. Și nici alea nu sunt făcute. A venit firma care a făcut ce a făcut, de varia Pustienei, a rămas paragină. Nici n-a trecut nici măcar cu verde pe acolo. Pe varia Pustienei? Da, pe strada la Salantau. Deci acolo gropile sunt rămase. Pur și simplu au plecat toți și gropile au rămas. Mai dai, Din țară acelor. Din țară acelor. Dar dacă tot a trecut verde... Un drum din țară când l-ai balastrat la cea mai mare ploaie care vin, într-adevăr, din nou se face greu. Nu știu, dar era verde luat. Dar tu dacă ai o firmă și l-ai făcut odată și iar ți-l treci din 20 de ori pe ceea și sunt niște costuri și la ei, da? Păi sunt, dar... S-au făcut balastre. Într-adevăr, puteam să spunem că pe aici, pe acolo, mai este câte o gaură, nimeni nu contestă. Dar acolo, pe strada dumneavoastră, acolo, este proiectul de asfaltare care va începe foarte, foarte curând. Care este acum, e o contestație la licitație, va ieși din contestație și va începe asfaltarea. Da? Deci peste tot va începe asfaltarea. Îmi pare bine că sunt de la... Anul acesta vor începe 12 km 600. Spre Bacău l-a reabilitat și chiar... Și ăla spre Bacău va fi asfaltat. Da, dar acum chiar e bine, e acceptabil. Și mai sunt gropile de la pomii de la Câmpeni. Gropile de la... Nu putem vola, să vedeți că la prima acolo e...
Gropile de la podul de la Câmpeni? Da. Elena. Deci exact, de la podul pe... Dar știm problema, acolo știm, acolo am făcut expertiză. Păi acolo am vorbit înainte. Știm, dar... Nu, eu vorbesc de celălalt. La cămin? Nu. La spătar, da, la spătar. La spătar. Acolo unde s-a lăsat. La spătar, dintre Câmpien și Cristiana, că eu... S-a lăsat, da, corect. S-a lăsat. S-a lăsat. Aici am spus prin doamna Bucur. Acolo în momentul când vine cu asfaltarea, vom încerca să facem să prezăm ce este defectuos. Încercăm să-i mai turnăm în asfaltare, cum vor veni cu asfaltarea. Eu știu acolo problema, am identificat-o de mult, dar fizic lucrăm la 22 de proiecte simultan, este destul de dificil să le facem absolut fiecare cu problemă din comună. Ne vom ocupa și de ăla, că oricum era în plan să-l prezăm, măcar să-ți dăm o liniaritate. Când să faceți un proiect pentru acel pot, pentru că nu o să reduceți. Care pot? Și asfaltul, atunci o să faci și podul. Avem în CNI, avem în CNI podul care face legătura între Pozdor și Puștiana, care este în lucru la momentul ăsta în proiectare. Da? Deci prin spatele primăriei, pe linia a doua, să faci un pod care va ieși direct la bunii punte. Așa. Da. Și atunci, în condițiile când podul ăsta va fi funcțional, îl putem băga într-un RK. Da? Ca să avem calea de acces. Corect. Pe puntea aia are 320 de metri, știți? Da, dar nu va fi lungimea podului egală cu puntea. Nu cred, sigur că da. Va fi podul mai mic pentru vorbele. Gabioane se va face în amonte două ori lungimea podului Gabioane, o dată în afară. Va fi cum e la Băsești, dar va fi mai lungă asta, cel puțin cu două deschide. Da. Da, bine. Ele sunt luate în calcul, dar să știți că timpii nu sunt de partea noastră. Am avut și pandemia care ne-au reținut. De exemplu, n-am putut să facem întrunirile în comisiile CTE-ului la CNI. Da? Deci un an de zile am stat pe dreapta și dacă făceam comisiile, eram cu asfaltul deja turnat la momentul ăsta. Deci noi am făcut această dată în putință din partea noastră, dar noi am făcut absolut orice. Mai mult de atât nu se poate face. Deci mai mult de atât nu se poate face. Da, sala de sport s-a judecat licitatorul să vină să apuce de construire la Pustiana. Am băgat școala în IRK la Pustiana, a trecut, suntem în lista CNI. Școala de la Păjul am depus documentația pentru reabilitare. Adică am făcut două dispensare. Două dispensare Păjul sunt prinse în lista CNI, facem proiectul. Piața agroalimentară proiect, e în proiectare, avem finanțare de la CNI. Adică sunt proiecte care s-au lucrat foarte mult. Rețeaua de gaz la care se lucrează. CNI 3. Deci a treia etapă de asfaltare. Grădinița care este prin pol. Poftim? La gaze suntem la avizare la electrică. E un gaz. La Delgaz Grid. Suntem în faza de avizare, că așteptăm avizul de la ei și suntem în procedură la mediu. Suntem mult de avizare. Da, în procedura de la mediu suntem puțin forțați cu ANAPO, adică Agenția Națională a Ariilor Protejate, că trecem cu conducta printr-o arii protejată la Scorțeni. Și suntem în procedură și cu ANAPO pentru ariile protejate, adică avem puțin de furtă. Trebuie că doar drumul, autostrăzi. Da, și ne-am primit și aprobarea, că ieri am fost la București, am primit și aprobarea pentru Căminul de Bătrâni de la Băsești, care ne ajutăm de proiectare. Da? Adică se lucrează intens, ideea este că trebuie să avem puțină răbdare. Da. Și nu e numai vina noastră, și pandemia a încurcat puțin apele. Da, bun. Asta fiind zise, mai e cineva care vrea să da, închidem? Ședința. Mulțumim pentru participare.